Dacă e să vorbim despre Delta Dunării, aș spune că singurele două activități economice viabile, în strânsă legătură cu natura, cu tot ceea ce înseamnă rezervația biosferei Delta Dunării, este pescuitul și turismul. O să mă aplec asupra turismului, pentru că turismul este activitatea care poate face ca presiunea asupra resursei piscicole să scadă. Și o să mă refer la mecanismul IT Delta Dunării, mecanism care a adus multe lucruri pentru Delta Dunării. Mecanismul IT Delta Dunării pot spune că a ajutat și ajută foarte mult această activitate, nu numai prin măsurile care au fost pentru turism, cât și prin celelalte măsuri colaterale. O să vorbesc mai întâi despre cele aproximativ 138 de proiecte care au dus la modernizarea infrastructurii existente, la extindere, modernizare și așa mai departe, 20 de investiții în infrastructură, nu neapărat numai portoară, cât și facilități de acostare și alte lucruri care țin de infrastructură ce poate fi folosită pentru turism. De asemenea, aș putea vorbi și despre un quantum al acestei investiții care se ridică la aproximativ 80 de milioane de euro. Dacă e să vorbim despre alte activități care au strânsă legătură cu Delta Dunării, și pot spune că am urmărit acest mecanism pentru că sunt unul dintre cei care am dorit ca cele prevăzute în raportul Băncii Mondiale să se îndeplinească. E adevărat că ne-a fi dorit mai multe, dar s-au îndeplinit și așa foarte multe, în sensul că există proiecte de decolmatare a rezervației pe sfera Delta Dunării. Am înțeles de la domnul guvernator, de la ultima întâlnire cu Asociația Ivan Pațachen, în care am încercat să implementăm și încercăm să implementăm un proiect de circulație a embarcațiunilor lente și înființarea unor anumite trasee pentru embarcațiunile lente. Aici ne referim la bărci cu rame, caiace, canoe, canoci. Și pot spune că toate aceste investiții, și vreau să mă refer la una foarte importantă pe care domnul guvernator a spus-o, în sensul că rezervația este în curs de a achiziționa drăgi pentru întreținerea rezervației pe sfera Delta Dunării și alte proiecte de genul de infrastructură. Și vorbim, de exemplu, de drumuri județene, pentru că vorbim de accesul de înspre și dinspre Delta Dunării și pentru asta avem nevoie de drumuri județene și îmi pare rău că n-ați venit la începutul acestui mecanism să fi văzut cam cum arătau drumurile județene în județul Tulcea, dacă aproape erau necirculabile. Și pot spune că acum, în comparație cu județul Constanța, județul Tulcea este un județ cum puține sunt în țară în ceea ce privește nu numai calitatea drumurilor județene și comunale, cât și în interiorul satelor, încât îți vine să te muți la sat decât să stai la oraș, fiindcă sunt condiții cu adevărat deosebite. Suntem un județ la capăt de hartă în care aici se oprește trenul. Drumurile trebuie să treci prin județul Constanța sau cu Bacul, la Brăila sau Galați. Deci acum o să avem pod. Practic tot traseul din Moldova, Ucraina, Republica Moldova va trece pe la noi prin județ. Lucru important, pentru că acești oameni, turiști, chiar și în scop economic, sunt convins că vor vrea și vor dori să viziteze Delta Dunării. Ne dorim ca acest mecanism IT să continue, să îi se aloce finanțări. Și pot spune că, de exemplu, s-a dat drumul în această perioadă și tot cu alocări financiare substanțiale din partea guvernului și probabil și a fondurilor europene. Trecerea de la Isaccea, care a adus un flux mare de marfă și de oameni pe acest traseu, s-a dovedit că a fost chiar un lucru bun, având în vedere și situația neplăcută de la hotărârile țării noastre. Acest interviu este posibil cu finanțare dintr-un proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.